Demențială faza. Oh! Pe Paștele mătii faci. Uite poliția, sper să oprească. Mă scuzați, l-ați văzut pe colegul cum a depășit pe dreapta? Ce anume? L-ați văzut pe colegul cum a depășit pe dreapta? Era să-mi ia oglinda? Nu l-am văzut, îmi pare rău. Ok. Nu-i nimic. L-avem noi filmat. Mulțumim. Zice că l-avem noi văzut filmat. noi, e ok. Aveți camere de la vedere? Da. Asta să-l opriți să-i atrag atenția. Vă rugăm. Dar nu l-am văzut eu ca să pot să-l sancționez. Am înțeles, ok. Și el cu TNX, nu? Da. Poftim? Da. Cum e jos? Lasă că trebuie să... Și pe mine. Și pe tine?